Flaviu! Nu spate, mămica, la castrulă, nu. Țir, țir. Bunica faci țir, țir, dar tu vergi castrulea, da? Dă-i puplu, tătico. Așa, bravo. Stai că-i murdări camera. Lui tata, da. Și-o? Ei, da. Flaviu, tu mergi cu mama să faci în baie? Dar și ne chișă pantalonii. Nu spate acolo de sub. Unde vâri, măi, numai acolo n-ai fost. Hai, sus! Sus! Găina, mama! Ia, hai că plânge cocuța. Flaviu? Plânge că am lăsat-o singurică. Da, ce-a lăsat mama singurică. Ia arată-l tăcicu, tăcicu să vadă cum plânge. Cum plânge fetița? Așa.